Știai că parfumul tău îți poate provoca migrene, stare de amețeală, greață, chiar și anxietate? Rămâi cu mine până la final dacă vrei să înțelegi de ce parfumul îți creează asemenea reacții. Și nu uita să salvezi postarea, poate o să-ți trebuiască mai târziu. În momentul în care te dai cu parfum, nervul care se ocupă cu mirosul o să fie afectat. Trecând mai departe, aceste particule o să afecteze mucoasa și ajung la nervul care se ocupă cu tot ce înseamnă senzații la nivel de cap și de față. Adică ai să ai tensiuni craniene, ai să ai durere musculară la nivel de cap, poate chiar și amorțeli. Dar asta nu este tot. În momentul în care ajunge la nervul care se ocupă cu automatismul corpului, ai să ai slăbiciune pe tot corpul, ai să ai stări de greață, dureri de cap și dacă mirosul ăla persistă pentru foarte mult timp, este posibil să ai chiar și stări de anxietate. Dacă nu ai găsit o cauză a simptomelor tale fantomă, asta ar putea fi una dintre cauzele reale. Așa că scrie-mi în comentarii dacă și ție parfumul îți provoacă simptome.